controle la mașină. Bun, la ce mă refer? În primul rând, avem semnalizările. Să zicem că poate ție îți place, de exemplu, eu când eram mai pitic, așa, mai micuț, îmi plăcea, nu știu de ce, să intru în GTA Vice City și să mă plimb cu mașina și să ascult muzică. Ok, acum, poate există cel puțin o persoană pe pământul acesta care are chef să facă asta. Bun, să zicem că ție îți place să te plimbi cu mașina în GTA. Îți place să te plimbi cu mașina prin oraș, îți place să încerci să conduci cât mai realistic, da? Cât mai corect. Bun, păi, atunci modul ăsta o să funcționeze destul de bine, pentru că, în primul rând, hai să vedem ce știe el să facă. Deci, după cum am spus, el adaugă niște chestii care detalii la care cei care au făcut GTA-ul nu s-au gândit, mă rog, n-au vrut să le implementeze, nu contează. Apropo, aș aprecia și ok? Aș aprecia și dacă ați apăsat butonul de like, să strângem cât mai multe, să văd și eu dacă vă place mod showcase-ul acesta, dacă v-a plăcut modul. Bun. Acum, hai să-i dăm drumul. Prima dată, începem cu semnalizările. Semnalizările depind de la mașină la mașină. De exemplu, apropo, încă o chestie, în momentul în care instalezi modul, pentru că o să vă las link în descriere, țineți minte, aveți nevoie de script hook. Script fucking hook. Când m-am dus să instalez modul, nu scria că ai nevoie de script hook, scria că trebuie. Deci modul se instalează simplu, pur și simplu copiezi niște fișiere unde ai instalat jocul. Bun, nu scria nicăieri că ai nevoie să instalezi script hook și m-am chinuit peste jumătate de oră ca să văd de ce nu merge și tot intram în joc și nu mergea. Până când mi-am dat seama că trebuie să instalez script hook, de-aia vă spun, ca să nu vă pierdeți voi timpul cum l-am pierdut eu. Deci trebuie instalat. După care, mă rog, găsiți acolo instrucțiuni. Asta nu contează. Hai să vedem. Deci, începem cu semnalizările. Bun. Ce voiam să spun? În primul rând, semnalizările în modul acesta funcționează pe J și L. J și L de la tastatură, nu de la mouse. Și ele pot fi schimbate, pot fi configurate. Modul are un fișier în Notepad în care intri și schimbi de acolo ce vrei tu. Da? Eu le-am lăsat default. Deci default sunt J, semnalizare la stânga, și L, semnalizare la dreapta. Perfect. Acestea sunt vizibile și pe față. Da? Perfect. Acum ele depind de la mașină la mașină. De exemplu, la mașina asta apăsam semnalizarea și uitați-vă, vedeți, diferă. Eu când porneam prima dată semnalizarea, deci dacă e zi în momentul în care încerci semnalizarea pe mașina asta, pur și simplu deci nu se observă deloc. Acum e noapte, e foarte întuneric și se observă, dar pe timp de zi nu se observă. Deci depinde de la mașină la mașină. Pe față se observă mai bine, dar pe față nu se vede deloc. Ce n-ai, mă? Cred că am... A, da, era doar pe spate și nu era pe față, era invers. What? Oricum, ideea e că, da, diferă de la mașină la mașină, da? Nu înțeleg de ce n-are asta semnalizare și pe față. Vedeți, de exemplu, aia altare, dar nu mai contează. Bun, deci, asta ca și idee să vedeți că s-ar putea ca unele mașini să nu aibă semnalizare sau ceva de genul acesta. Deci, nu trebuie să vă panicați. Asta nu înseamnă că nu va merge modul sau ceva gen, e doar de la mașină. Dar cred că majoritatea dintre ele au, deci nu trebuie să vă impacientați. Bun, hai să trecem mai departe. Să scarpine asta în cap, nu știe ce să mai prezentăm. Acum avem avariile pe capa. Da, pur și simplu avarii. A, da, încă o chestie. De exemplu, la semnalizare, în momentul în care apeși V în joc, da? Vedeți că se vede pe bord semnalizarea la dreapta, da? Mă rog, la stânga și la dreapta. Și dacă apeși și avariile, da, se văd ambele. Ok. Perfect. Bun. Hai să vedem ce mai prezentăm noi aici. Ok. Hai să vedem. De exemplu, noaptea. Asta e vizibil doar noaptea. Doar așa ca și o chestie în plus. Ai lumina din interiorul mașinii. Dacă apăsăm Ctrl și K, scrie și stânga jos, interior light on. Deci a pornit... Ce are mustul de face așa? S-a plictisit. A pornit lumina în mașină. Din nou, hai să vedem. Ctrl K, Ctrl K. Nu prea se știe de unde apare lumina asta magică,
Pentru că ar trebui să apară din becul ăla de acolo sau ceva gen. Pare că vine de la picioare, n-ai știe de unde. Dar nu contează. Perfect. Hai să vedem ce mai știe acest mod să facă. Bun. Ok. Acum, hai să vedem. Avem portbagajul și capota. Apăsăm CTRL-J și s-a ridicat capota. Poți vedea frumos motorul și toate cele. CTRL-J din nou și s-a închis capota. CTRL-K, pardon, am pornit luminile, era CTRL-L. CTRL-L este în spate și deschide portbagajul. Din nou, portbagajul și capota merg diferit la fiecare, de fapt merg diferit de la mașină la mașină. Hai din nou să vedem aici care e faza, cum se deschid la asta, cum se deschid la asta. Ok. Și pe spate. Nu, stați. Nu știu ce tot apăs CTRL-K. Ok? Vedeți că nu știu, asta e așa. Mă va să deschizi mai frumos asta, să deschizi așa puțin. Bine, probabil la ta se deschide el maxim. În fine. Ok. Din păcate nu poți să faci nimic, adică nu poți să adaugi tu iteme acolo sau chestii, dar na, e ca și idee, asta face el. Bun. Hai să mergem mai departe. Acum, o chestie foarte utilă este că, de exemplu, când te dai jos din mașină, motorul se oprește. Am și uitat să menționez că pe O oprești motorul și îl pornești. Oprit, pornit. Oprit, pornit. Perfect. Acum, în momentul în care te dai jos din mașină, motorul se oprește. Și dacă vrei să te urci la loc, trebuie să pornești motorul. Să zicem că vrei să te dai jos din mașină și vrei să furi ceva dintr-un magazin, să-l bați pe unul. Când te-ai întors, trebuie să aștepți o secundă, două să pornească mașina. Nu prea ne place asta. Astfel, dacă apăsăm pe G în loc de F să ne dăm jos din mașină, se dă jos, dar motorul este pornit. Dacă ne urcăm la loc, putem să plecăm instant. Asta e destul de tare, nu? Exact. O chestie și mai tare. Să zicem că vrei să oprești mașina și vrei să jefuiești un magazin. Și ai nevoie să te întorci înapoi în mașină și să pleci direct. E bine, poți să apeși CTRL-G, se dă jos din mașină, lasă ușa deschisă, cât și motorul pornit. Te-ai dus, ți-ai furat tot ce ți-a trebuit, te-ai întors și ai plecat. Foarte, foarte rapid. Adică e mult mai rapid decât pur și simplu să te dai jos, să închide ușa, te duci, nu știu ce faci, când te întorci, stai să deschide ușa și să pornească mașina. Asta e că probabil durează undeva la 3 secunde, dacă stăm 2. Dar, dacă vrei să te grăbești, te grăbești. Bun, și asta aproape, cu acest lucru, aproape am prezentat tot modul. Mai avem două mici chestii. Mă uitam aici la ce mai conține modul, să fiu sigur că n-am ratat ceva. Ok. Hai să vedem. O altă chestie destul de tare este, haideți să vă prezint prima dată kilometrajul. Dacă ne uităm pe bord, am eu impresia că e în mile pe secundă sau ceva gen, nu e în kilometri pe secundă, mă rog, pe oră, sau în ce-o fi, dar nu e în kilometri pe oră. Și avem deasupra hărții kilometrajul și nu mai stai nici să te uiți aici. Nu, asta e tot în kilometri pe oră. Am văzut că vorbea cineva pe forum că nu știu ce e în mile pe oră asta. Dar dacă nu mă înșel tot în kilometri, pentru că văd că ne arată la fel. În fine, ideea e că vezi foarte rapid cam cât prinzi la oră. Da? Încă o chestie. Să zicem că ai tu chef să ridici capota, că ești mare șmecher. Ai ridicat capota, da? Odată ce capota e ridicată, se sparge foarte ușor. În momentul în care ai accelerat, a și căzut. La portbagaj nu e așa, dar ca și idee, asta așa funcționează. Acum puteți observa că avem kilometraj, avem 90 la oră, foarte tare, 100 la oră, sunt șmecher, barosan, etc. Perfect. Dar ce vrem noi să facem este să apăsăm T. Cruise Control On. Asta este o chestie destul de tare. În momentul în care ai apăsat T este Cruise Controlul. Și nu e să aude. Cruise Controlul și deja m-am dus naiba cu mașina. Cruise Controlul. Se mai poate da chestia asta jos? Ok, timpul să furăm o mașină. Wow, nici n-a fost animația la ușă.
Cruise controlul este pilotul automat. Da? Stop. Stai acolo, femeie. Cruise controlul este pilotul automat. În momentul în care ai apăsat, deci, tot ce trebuie să faci este să, depinde cu cât vrei tu să mergi constant la oră. Să zicem că vrei cu 40 la oră, apeși T. Și el îți merge la o viteză asemănătoare, fără să apeși nimic, da? Vedeți că am mâinile în aer. Nu conduc cu picioarele, nici nu aș mai avea cu ce să conduc altceva. Vedeți? Deci merge cu 40 la oră constant. Asta este destul de tare. Apăsăm iar T și să zicem că vrem să accelerăm puțin la 90 și merge singur. Problema e cu curbele. Asta e, de-aia m-am și bușit adineauri. E destul de urât la curbe. Ia dacă dăm noi. Uite-l, mă. Wasted! Oh my god, e foarte greu la curbe cu chestia asta. Dar dacă mergi pe un drum drept sau la o viteză mai mică, probabil, o să poți să iei curbele mult mai ușor. Acum, voiam eu să vă arăt o chestie, dar nu o să mai apuc pentru că sunt departe. Și din spital, bătut mort. O chestie destul de amuzantă e că are un glitch modul acesta. Și glitch-ul ăla... Stop, femeie! Dar de ce stă cu capul de volan când oprește? Bun, îi punem mâna pe piept. Femeie. Oh! Ok. Deci, accelerăm, mergem cu 50 la oră, da? O chestie destul de amuzantă, care o să vă spun ca să o încercați voi, pentru că nu mai stau să mă întorc, este că să zicem că urci un munte cu mașină sau o suprafață pe care normal n-ai putea, pentru că te trage mașina înapoi, nu poți să mergi cu viteza aia constantă și devine din ce în ce mai greu până când ajungi la 0 km/h și te oprești. Cu cruise controlul, dacă îl activezi, din nou, e pe T se activează. Cruise controlul, dacă îl activezi, el merge cu viteza aia constantă pe orice suprafață te duce. Deci dacă te urci pe un munte cu mașina o să meargă la viteza aia constantă. Deci nu se va opri, asta e ideea. De exemplu, poți merge prin oraș, uite, cu 60 la oră mergi destul de decent. Dacă apăs W, se turează. Wow! Ce asta? Plutește mașina. Wow, am descoperit un bug. Plutea mașina. Dacă apăs W, se turează motorul, dar nu merge peste. Ia, fii atent. Nu știu cine va plutea mașina. Vedeți? Băi, ești nebun, zboară mașina. Asta clar e un bug. Dacă turezi motorul prea tare, zboară mașina. Ok. Ia să-i dăm noi 100 la oră. Da, e chestia cu curbele. La viteză mare e chestia cu curbele, nu prea mai reacționează. Dar merge la o viteză constantă și asta e de apreciat. Bun. Deci, eu zic că asta a fost tot. Asta e tot modul. Din nou, CTRL... Uite-mă ce are ăsta în spate, motorul. CTRL J, capota, ce capotă mică, semnalizări.